se pare că tristețea a pus stăpânirea definitiv pe cel mai vânat cuplu din România. Bianca și Victor au mers aseară la un eveniment monden, unde toată lumea a fost surprinsă de comportamentul bizar al celor doi. Roșcata și soțul ei au venit împreună, cu aceeași mașină, dar au fost extrem de distanți și îngândurați. Victor a părut nervos încă de când a coborât din mașină, iar Bianca devastată de supărare. Singurul gest de apropiere dintre cei doi a fost atunci când Victor a luat-o de mână pentru a-și face loc printre jurnaliști. Surprinzător este faptul că, de această dată, Bianca a apărut în public cu verigheta pe deget. Cu privirea în pământ, Bianca a evitat să spună de ce era atât de supărată și a ținut-o pe a ei. Te simți bine? Da, sunt bine. Tu ești bine? Spune dacă ești bine, da sau nu. După cum vezi, da. Mă bucur pentru tine. Simona e frumoasă, sunteți toți niște frumoși. De ce ești tristă mereu în ultima vreme? Oamenii nu pot dormi din cauza mea. Nici în culisele prezentării de modă, Roșcata nu și-a schimbat starea de spirit. S-a pregătit la fel de tristă și de îngândurată. În tot acest timp, undeva în sală, soțul ei părea dintr-o dată mult mai vesel. Rămas singur la masă, Victor nu s-a sfit să împartă zâmbete domnișoarelor care l-au abordat. Cu mișcări lente, aproape robotizate și chipul împietrit, Bianca a urcat pe podium. Nu a schițat nici măcar un zâmbet, deși toate camerele de filmat erau îndreptate asupra ei. La început, Victor nu a apărut însă deloc interesat de soția lui care se afla în lumina reflectoarelor. Mai mult, prezentatorul le-a invitat pe cele două femei de lângă el să meargă la o masă, cât mai departe de scenă și s-a întors cu spatele la podium. Dintr-o dată, starea lui de spirit parcă s-a schimbat. Victor zâmbea larg și părea că se simțea foarte bine în compania fetelor care îl însoțeau. În timp ce Bianca defila pe podium la fel de tristă, soțul ei râdea și glumea cu cei de la masă. În zadar a schimbat Bianca trei rochii, că privirea i-a rămas aceeași. Tristă, pierdută parcă printre gânduri și devastată de toate problemele din ultima perioadă. Oare întreruperea de sarcină a supărat-o atât de tare încât nici măcar un zâmbet nu mai putea schița? La un moment dat, Victor și-a întors privirea către scena pe care se afla soția lui și dintr-o dată, parcă s-a întristat. Și-a lăsat capul în mâini și s-a șters la ochi. Când a ridicat privirea, părea și el distrus. Mesteca nervos gumă și trăgea din țigară fum după fum. Ce mai? Părea din ce în ce mai afectat. Până când la un moment dat, parcă a și clacat. Și-a dus mâna la ochi și parcă îi dădeau și lacrimile. Oare ce l-a afectat atât de tare pe Victor încât nu-și mai poate controla gesturile și emoțiile? După ce Bianca și-a terminat treaba, a plecat împreună cu soțul ei. Roșcata a urcat în mașină la fel de îngândurată, iar el, parcă și mai nervos, a trântit portiera și a urcat la volan. Nici o clipă, cei doi nu și-au intersectat privirile.